Aeroportul este chiar pe malul fiordului, la lac. Deci aeroportul, un aeroport foarte mic. Zăpadă pe jos și zăpadă la dreapta. Este bere acolo. Prima cazare. Așa arată căsuțele aici. Ups! Mă rog, mi-am luat și sacul de dormit. Sper să nu fie nevoie că aici are o cameră. Și suntem pe malul apei. Pescăruși, mulți pescăruși. Mai e și vară pe aici. Nu e cazul și apa este chiar aici. Lângă. Nu e foarte frig. Sincer, mie mi se pare că e mai cald decât la noi când ninge. Nu bate vântul. Departe aici niște munți foarte frumoși. Casele aici și zonele locuite din ce am văzut sunt doar fix pe malul apei. De altfel e și explicabil, pentru că după aceea sunt munți. Doar așa la baza apei sunt case și se locuiește. Și se auzi și valurile. Ce senzație interesantă! Zgomotul ăsta de valuri eu îl asociez cu căldura, cu marea de la noi era aici. Hipnótico sobre de acero y miel. Te fuiste cerrando para mover. Gata. Să știi că în 76 când m-am născut erau primele de zăpadă. Saber qué hacer. Siempre estás por apagar mi cielo. Probar manzanas para hacerme cruel. Cruzar ventanas y desaparecer. Siempre estoy, siempre estás ahí. Y me fui corriendo para volver. Calor de un invierno eterno y cruel. Te fuiste quedando para correr. Siempre estás por saber qué hacer. Siempre estoy hundiéndome a tus pies. La Tromsø, în Norvegia. Se vede foarte frumos orașul aici. Siempre estoy, siempre estás ahí. Y me fui corriendo para volver.
Manu. Mașină. Uite, pe dreapta. Foarte rare mașinile aici. Da, dacă e ceva ce nu suport traficul ăsta. Haos, man, haos. Aglomerați. Vă salută Tibanu. Bună seara, bine ați venit în Tromsø. This is the captain. Temperatura este undeva la minus 3 grade. Bagajul s-a găsit. Ne reîntoarcem la bază unde nu bate vântul, nu ninge, nu plouă. Și e și cald în casă. Am fost în direct din Tromsø. Toate bune. Auzi, mă rog. Nu, la grav. Avem Eurovision și intrăm pe sub canalul din Marea. Aici intrăm pe sub apă. Cred că știți. Este pe sub apă? Da? Dar fiți atenți la pești. În stânga apă. Pe stânga pești, pe dreapta pești, coborâm. Au zis ei, e mai ieftin să săpăm un tunel decât să facem un pod. Deci coborâm, nu? Coborâm. Acum gata, urcăm. Așa de aici urcăm.